Ok. Am unde să parchez tirul, acolo în față, că sunt cu tirul. Nu te aud. Da? Acum. Să-mi spui și mie, dacă am acolo, ca să pot să parchez. Da, sigur. Bine, dăm și mie, te rog frumos, o locație unde aș putea să vin. Unde? Unde să parchez tirul, nu? Da. Bun, bine. Te pup, vin acum. Te pupam. Pam. Asta aveam de să parchez tirul. Eu voiam să-i zic să-mi dau un tir cu ea. Să mă bată mama în loc, să dau 300 de lei la asta, dau la bă și mă culc. Cu cum să fuți așa ceva? Uitați-vă la ele cum arată. Sunt ciulama de ciuperci la corp. Astea sunt ciulama de ciuperci la corp. Uitați-vă la ele cum. Uitați-vă, mama asta. Bă, dar își pun 30 de anunțuri. Eu uite, intimitate, plăcere și rel. Leu, ce bine stă cabra asta. Teodorescu Ștefan 10 ron, te pup, șef, mă mulțumesc mult de tot. Mamă, dar asta arată bine, mai să o sunăm pe asta. Asta arată bine. Hai să sunăm pe asta care arată bine. Haide! Ia-so! Te pup, Ștefane, dă la pagina 3. Care e pagina 3? Care e pagina? Nu poți da mă la pagina 3, că nu... Alea sunt la futai deja la pagina 3. Trebuie să le sun pe astea care sunt actuale. Astea, câte scurte sunt la Coreșii? Unde-s la Coreșii? Că nu știu ce Coreșii. Ia, ce mai facem, Luțe? Da, Mihai, te știu, haideți. Haide, luați-vă membru, bă, luați-vă membru toți. Luați-vă, bă, membru, hai cu membrii ăia, hai să sărim în aer cu membrii, băi. Unde-s membrii, băi? Alo. Bună, ți-am văzut anunțul pe Publi24. Oare mai este valabil? Da. Și îmi poți spune și mie, te rog, un preț? 150 finalizarea. Ok, fără oră? Nu fac la oră, e târziu. Ok, și... se poate în seara asta? Se poate, da. Ești la bloc, la casă? Sunt la bloc. Faci deplasări? Nu mai fac. Am înțeles. Am unde să parchez, că sunt cu tractorul, tocmai ce am venit de la Arad. Da? Am unde? Mă gândeam că ești cu Sane, de-aia trăță de car. Nu fac mișto, dacă vrei să trimit... Sunt cu tractorul, am venit de la Arad. De pula mea! Băi, ce mă taie capul cu aie! Ce bine arată mai mult! E copilă asta cu aie, asta e copilă cu aie. Cu aie, asta n-are 18 ani, cu aie, mă jur. Cu aie, asta are pește, mă jur, asta n-are 18 ani, cu aie, uitați-vă la ea pe Discord. Uitați-vă cu aie cum arată asta, n-are 18 ani, frate, mie nu mi se pare normal. Cu aie sunt fete puse să facă chestia asta, frate, nu vine să crede, ești nebun. Și are și fața ei pusă aici. Asta nu cred că are 18 ani toată viața ei. Hai să sunăm să vedem câți ani are asta așa. Hai să sunăm pe asta. 1500 de like-uri, cea, trebuie să văd 1500 de like-uri. Hai să vedem 1500 de like-uri. Mai facem seri de-astea? Scrieți toți în comentarii acum, scrieți toți, vreau să văd și eu. Vreți să mai facem seri din astea? Ziceți-mi și mie, vreți să mai facem... M-a sunat una, cred că am blocat-o. Trimiteți un mesaj text. Asta e, nu asta. M-a sunat una, mă, sigur m-a sunat una. Stai că am văzut un apel. Mamă, coaie, câte notificări, nu mai văd nimic, ești nebun. Mamă, să moară. Mamă, ce-mi place când sună la femei peșteră. Ziceți chat, ziceți. Vă place când facem seri de-astea? Să moară Jana mea, de nu mai facem noi seri de-astea. Facem seri de-astea, nebune. Haide. Băi, ați dat follow pe Instagram, să moară Tanța, ați dat follow pe Instagram. Ați dat toți follow pe Instagram în momentul ăsta, să vedem 11.900 de followeri. În momentul ăsta să văd 11.900 de followeri pentru apelul ăsta. Să facem apelul ăsta, 11.900 de followeri, hai să vedem. Vă zic mie cât mai trebesc. 6 mai trebesc, 6. Încă 6 followeri, facem 11.900. Intrați toți, dați follow în momentul ăsta pe Instagram. Să fac apelul. Intrați pe Instagram și dați follow să fac apelul ăsta. Intrați, dați follow acum, că facem giveaway, vreau să dau niște AirPods-uri. Vreau să fac giveaway, luna asta facem giveaway și o să dăm o pereche de AirPods-uri în valoare de 1400 de lei. O să dăm niște AirPods-uri Pro. Hai să vă văd. Hai cu follow ăla puternic, sau oara barabeții mei. Intrați pe link-ul ăsta acum. Să facem 11.900, încă 6 followeri, Hai cu 6 followeri, chat. Ia-so. Bă, deci iau audio pe ăștia de pe Discord cu aia, că nebunesc să moară barabeții mei dacă mi-i... Pe cine tot audio pe Discord cu aia? Așa. Gata, mă, gata. Ia-l mă pe Marian, nu știu dacă a intrat Marian pe Discord. Haide. Hai că sunăm acum, hai că fac apelul, ia să vedem. Câți au dat follow, hai să vedem.
Mai trebuie 3, mai trebuie 3. Bă, dar ce dați așa puțin, mă, follow? Mai trebuie 3. Hai, bă, cu follow ăla, hai să sărim în aer, mai trebuie 3. Hai cu follow ăla. Hai cu follow ăla, că încă mă uit la voi. Hai cu follow ăla, să moară Jana mea. Hai cu follow, hai cu follow. Bă, mă uit la voi, hai cu follow, încă 3. Bă, încă 3, hai cu follow ăla, să moară Jana. Dau aici scroll. Bă, deci dau refresh. Dau refresh să moară Jana dacă minte, ești nebun. Dau refresh. Hai cu nebunia aia mare, hai cu nebunia aia mare. Ia so. Haide. Haide. Să moară barabeții mei dacă minte, ești nebun. Haideți, haideți, eu te-am Emil, o sun pe tipa asta să o întreb de vârstă, dar vreau să o întreb pe fata asta. Pe fata asta pe care o sun, vreau să o întreb ce vârstă are, să mor dacă mint. Nu mi se pare normal, e tânără rău de tot, asta e mică. Hai cu follow ăla pe Instagram, chat. Băi, nu intră nimeni să dea follow, mă? Bă, nu intră nimeni să dea follow? Hai, mă, intrați cu follow ăla pe Instagram. Băi, chat, aici frumos, intrați aceea, dați follow aceea frumos. Dați follow aici frumos. Nu sunt, mă, să mor dacă mă uit. Să moară Jana, uitați-vă aici, mă uit la statistici, ești nebun. Dau refresh la statistici să moară barabeții mei dacă mint. Tonul s-a făcut 11.900, uitați-vă cât s-a făcut, 11.000. Dau refresh, uite. Am dat refresh, tot 11.000. Dau refresh, uite, frate, nu mi se... Uite, ia, dau refresh. Nu mi se actualizează unde... Gata, am făcut 11.900? Gata, mă, v-am zis, mă, că îmi trebuie câțiva. Eu v-am arătat, frate, ești nebun la cap, eu să moară Jana dacă... Eu vă mint? Dădeam refresh-ul și nu era 11.900, ce Dumnezeu, să moară Jana. Eu de asta vă ziceam, nu vedeam, dădeam refresh și nu era 11.900. Nu vă supărați pe mine, eu v-am zis să-mi trebuiau 6. 6? Ce ați făcut? Asta zic, ce făceați? 6 oameni trebuiau, era să bag casca asta în aceeași cască. Ești nebun, poza aia de care zici tu, care poza de care zic eu? De asta vă zic, eu v-am zis aici, dați mă follow la puternic aceea să moară Jana, am dat refresh-ul ăla de 10 ori. Ești nebun? V-am arătat și vouă, v-am arătat, dădeam refresh, v-am arătat și erau 11,8. Nu vă mint, ești nebun la cap, hai să dăm start, hai să dăm start, hai să sunăm pe asta. Hai să sunăm pe asta, vreau să întreb câți ani are, frate, vreau să întreb câți ani are. Tare mi-e frică că e minoră, mă jur, tare mi-e frică că e minoră. O să întreb în ce an e născută, hai să vedem. Pregătiți-vă cea, pregătiți-vă. Încă 10 like-uri facem 1500, hai cu 10 like-uri, chat. Hai cu 10 like-uri, 10 like-uri, forța României, să moară Jana. Să moră dacă mint, nu cred că e majoră, nu cred. Tare mi-e frică că nu e majoră și hai să vedem ce este, hai să vedem ce este, chat. Hai să vedem. Ia să... Un like ai 15 ani, ia să vedem. Hai 3, 4, hai să sunăm pe asta. Ferească